România în direct cu Cătălin Striblea la Europa FM. Bun găsit! Bine ați venit la cea mai importantă dezbatere din România. Astăzi, prieteni, este prilejul unui test național sau începutul lui, dacă vreți. În majoritatea școlilor de la noi s-a făcut prima testare națională pentru depistarea coronavirusului. Ceva ce ar fi trebuit făcut cu ani în urmă, dar de-abia acum am reușit să ne organizăm. De fapt, despre organizare și încredere este vorba în această testare. Cine consideră că este vorba de mânuirea unor sticluțe, de împărțirea unor bețișoare și eventual de comunicarea rezultatelor la școală, se înșeală. Ceea ce vedem astăzi este un test național care ne pune la încercare. Suntem noi capabili ca nație să facem ceva care să ajute sau trebuie ca statul să rezolve orice problemă? Cum arată faptele? După multe luni de chin, statul român a reușit să cumpere milioane de teste salivare pentru depistarea bolii. Acestea au venit pe bucățele și a trebuit ca profesorii sau părinții să pună cap la cap toate părțile componente dintr-un kit. Modul de organizare a stat la latitudinea fiecărei școli. În majoritatea s-a hotărât că părinții vor fi cei care vor face testarea. Cei mai mulți dintre profesori au refuzat, iar cadre medicale nu sunt destule. În plus, unele școli au decis că, domnule, nu facem deloc asta. La rândul lor, părinții trebuie să ia testele de la școală și să raporteze rezultatele lor, fie în scris, fie cu o fotografie, către cine e responsabil de la școală. Nu există obligația de a face testele și nici o sancțiune dacă nu sunt făcute. Și nici o probă care să arate că este testat chiar copilul în cauză. De fapt, operațiunea presupune că trebuie să avem încredere unii între alții și că suntem responsabili unii față de alții. Ce situație complicată pentru noi. Păi, asta este tocmai pe dos față de cum procedăm noi de obicei. Rostul nostru în România este să nu lucrăm unii cu alții și să nu avem încredere unii între alții și de obicei să așteptăm de la stat. Cu ocazia asta, statul s-a spălat pe mâini, a dat sarcina profesorilor și părinților, iar acum, ce să vezi, trebuie să ne comportăm ca o comunitate. Rezultatele nu pot fi decât diverse. Cei mai mulți dintre părinți fac testele și transmit rezultatul în scris, alții trimit doar o fotografie, sau unii anunță că, domnule, pozitiv copilul, dar în rest nu e nevoie să anunți nimic. Unii nu-l fac deloc, iar câțiva, am văzut de dimineață, au trimis testele la vânzare pe internet. Cum scria o doamnă de pe internet, Ana Maria Stancu se numește, spune ea, acesta este un test al responsabilității, nu este un test pentru a merge într-un mediu sănătos. Ce interesant, da. Și tot părinții care nu-și duceau copiii la școală când aveau muci vor fi cei responsabili? Se naște întrebarea. Oare e adevărat să fie așa? Haideți să vă dau numărul de telefon 0372069599. Îl repet să ne sunați de la orice școală din țara asta. 0372069599. Cum vi se pare procedura de testare națională? Cine face testarea la școala voastră și ce probleme ați întâmpinat? Aveți încredere că toată lumea va raporta rezultatele corecte și credeți că testarea asta va opri răspândirea bolii? Până la urmă, despre ce este ea? 0372069599. Nu uitați că această emisiune este și pe Facebook la Europa FM. România în direct va începe acum ascultând-o pe Mihaela. Salutare, Mihaela! Salut! Profesor, eu sunt mama unui băiat. Așa. Nu, sunt mama unui băiețel de 10 ani, clasa 4-a. Mie mi s-a părut foarte ușor ce s-a întâmplat. Copilul a venit acasă cu testul sigilat într-un plic, două teste. Cred că ar fi trebuit să facem lucrul ăsta mai de mult, pe când a început toată nebunia. Și dacă e vorba despre încredere, dacă noi părinții nu avem încredere unii în alții, atunci cred că copiii noștri ne vor da peste nas. Dacă părinții încearcă să facă ceva
să-și mecherească sistemul, cred că copiii vor fi ei cei cum care... Cum ar face copiii asta? Păi, spre exemplu, eu cred, copilul meu are încredere în testul respectiv, l-a făcut singur, a fost foarte... dimineața s-a trezit la 6:30, primul lucru când s-a trezit a zis mami testul. Deci... Da. Înțeleg, dar tu ai încredere că toată lumea face ce trebuie? Da, eu am încredere că toată lumea face ce trebuie. Aș vrea să am încredere mai mult și în mass media, care zice oare să avem încredere unii în alții? Da, ar trebui să avem încredere unii în alții. Dar eu n-am zis oare să avem încredere, eu ți-am deschis situația de drept, adică românii n-au încredere unii în alții. Dar nu mă referăm numai la Europa FM sau la Cătălin sau Striblea sau... Nu, în general... mass media. Deci ce s-a întâmplat cu testarea salivară e problema mass media. Mass media Nu am spus asta. Mie îmi se pare că părinții vor fi responsabili și dacă nu vor fi părinții, atunci cred că copiii vor fi mai responsabili decât părinții. Am înțeles, dar înainte cum era la școală, adică sau la grădiniță, că știi mai bine, acolo erau problemele. Dacă era răcit... Îl ținea acasă? Bineînțeles, eu... Nu tu, nu tu, că am înțeles că copilul. Da, în general, da. Copiii la grădiniță rămâneau acasă când erau răciți, în general. Mai ales în grupele mici, copilul meu și ceilalți mergeau o săptămână la grădiniță, trei stăteau acasă. În grupa mică la grădiniță, cel puțin așa s-a întâmplat. Și la voi toate lucrurile au mers cu ușurință, înțeleg, adică nu numai la tine acasă, ci în grupul școlar din care faci parte. Da. Ok, asta e o veste bună. Fără proteste, fără proteste, fără certuri, doar cu organizare totul a mers ca uns. Asta e prima veste bună a zilei. Poate... Bine, dacă luăm alte subiecte, nu sunt toate ca multe, dar din punctul ăsta de vedere, de când a început pandemia, da, au fost bine organizați în școală. Îți mulțumesc tare mult, Mihaela. Dom'le, asta e o veste bună. Poate uneori, în România, și poate e și vina noastră în presă, noi exagerăm foarte multe lucruri și le dăm putere de generalizare. Poate nu toată lumea a fost nemulțumită și dezorganizată. Cu siguranță nu toată lumea s-a plâns de faptul că trebuia să împartă teste la școală în ziua liberă. Știți că a fost și o discuție asta. Au venit niște oameni de la sindicat și au zis: domnule, dar ce nenorocire pe dascălul din România. Știți că așa vorbesc sindicatele profesorilor. Ce nenorocire pe dascălul din România ca în ziua liberă să vină să împartă testele alea. Da, facem ceva pentru siguranța noastră, cred. Eduard, salutare, ești la România în direct. Bună ziua, bună ziua dumneavoastră și ascultătorilor dumneavoastră. Eu am să echilibrez balanța. Eu nu am încredere. Într-o țară în care lasă că merge și așa, nu am încredere. Okay. Văd daci liberi peste tot. Daci liberi în trafic, daci liberi care ocupă locurile de parcare semnalizate pentru persoane cu handicap. Deci totul e pe descurcăreală. Și pe grupul clasei sunt tată la două fete, una în clasa a patra, cea mică, cea mare e studentă. Dacă la universitate ei nu au început în format fizic cursurile, deci sunt în online de la 1 octombrie, în partea asta altă, la școală, cea din clasa a patra, nu vreau să vă spun ce e pe grupul clasei. Dezinformări. Nimeni nu acceptă părerea celuilalt. Nu. Și mulți spuneau că nu vor face teste, au scos la imprimantă să facem hârtii, să mergem la școală, că nu suntem de acord cu articole, cu Constituție, cu toate astea. Cum? Stai un pic, asta vreau să... Deci cum, s-au organizat oamenii ca să nu se testeze? Să refuze testarea. Au, probabil, cu un avocat, n-am idee de unde, să facă cerere către inspectorat, așa, către școală, să nu supună copilul la stres, îl consideră că va fi stresat copilul. Și să-l primească la școală sub semnătură proprie că este sănătos, în condițiile în care
foarte mulți dintre părinți nu sunt medici sau cadre medicale. Pe propria răspundere că este sănătos. Nu, eu nu am încredere. Eu m-am luptat și la grădiniță. Veneau cu medicamentele după ei. Nu era normal. Acum discuția a mers că aceste teste de COVID pe bază de salivă nu indică că ai avea doar COVID. Dacă ai o viroză sau o răceală, îți apare pozitiv. Păi tocmai asta înseamnă că copilul este bolnav, țină la acasă, fă-l sănătos, nu la du în comunitate să îmbolnăvești pe ceilalți. Și, sunt curios, oamenii care au vrut să vă organizați, să nu vă testați, își testează copiii? Nu. Aha. Bun, și... Sub nicio formă. Un părinte a încercat să spună, el e vaccinat, copilul va testa, dacă copilul se dovedește că ia COVID din clasă, va face plângere penală invocând articolul 352, parcă, cu zădărnicirea combaterii bolilor. Uh-huh. Și de la acest anunț s-au cam rărit, probabil că au făcut alt grup, cei care sunt de o altă părere și îi comunică acolo. Uh-huh. Nu, nu am încredere. Și știți, tocmai culmea, fetița mea a primit de la învățătoare permisiunea să facă duminică seara sau miercuri seara, dacă nu pot, luni dimineața sau joi dimineața. În 2 minute și-a făcut singur testul. Bine, că rezultatul a apărut după 15 minute, parcă s-a interpretat corect. Eu nu văd de ce nu se fac la școală, începând cu elevi din clasa a doua, a treia, garantat se descurcă singuri. Mai mult de 5 minute nu durează la începutul orelor și pun testul pe masă, trece învățătoarea, îl citește și apoi le aruncă. Nici eu nu știu, dar pot să-mi închipui. De asta o să vă solicit, dacă e posibil, ca profesor care ne ascultă să ne explice ei, ca să înțeleagă toată lumea punctul lor de vedere. De ce nu se fac la școală? Pentru că, într-adevăr, e simplu. Pe de altă parte, uite, ce faci tu ca profesor în fața unui copil care este instruit de părinți să nu fie testat, cum ne-ai povestit acum? Merge în online. Îl trimiți acasă? Nu. Okay. Dar mulți nu pricep că sănătatea este cea mai importantă într-o societate. Mulți nu privesc această testare ca un screening, cum se fac pentru celelalte boli, pentru oncologice, venite gratuit, în sprijinul nostru. Dom'le, să nu ajungem să ne îmbolnăvim. Bine, ei poate sunt mici, vor fi mulți dintre ei asimptomatici, forme foarte ușoare. Dar haideți, dom'le, că este pentru sănătatea noastră, a comunității. De 2 ani de zile suntem într-un tunel în care nu-i mai vedem cap. Foarte interesant. Da. Mulțumesc tare mult, Eduard. Foarte interesant cum ne raportăm la asta. Pe asta nu știam. Probabil că pe grupurile de părinți se văd foarte multe. Mai povestiți-ne despre grupurile de părinți. Deci cum? Hârtie că să nu se testeze? Chiar mai avem chestiunea asta după 2 ani în care vedem că boala asta face numai nenorociri? Mai avem chestiunea asta cu nu ne testăm? Hai că cu vaccinarea poți să înțeleg și acolo până la un punct. Dar să nu te testezi, adică, pe bune? Există așa ceva? Să nu fii curios la un moment dat dacă ești răcit? De ce ești răcit? Adina, salutare! Ce zice testul ăsta despre noi? Salutare! Bună ziua dumneavoastră și ascultătorilor dumneavoastră. Eu sunt mama a 3 copilași, o fetiță în clasa a 5-a și gemeni băiețel și fetiță în clasa a 3-a. Vreau să vă spun că ai mei copii sunt la școli particulare și nu din motive de fițe, ci din motive de igienă. Fetița mea a avut probleme încă de la naștere cu infecții urinare și am ales până la urmă să merg cu toți 3 pe școală privată. Nu vă mai spun că ea este în categoria de risc cu acest COVID. Am avut o grijă absolut fantastică toată perioada aceasta și acum sunt efectiv furioasă, mă simt discriminată, pentru că în școlile private nu se fac teste. Nu se fac teste? Nu sunt puse la dispoziție teste de Ministerul Educației, dar nici școlile private nu consideră necesar să facă lucrul ăsta. N-am știut asta, serios? Da? Da, nici eu. Am rămas șocată vineri când am auzit. Vă rog să mă credeți că am vrut în weekend să fac o plângere la GNCD, pentru că nu mi se pare normal ca acești copii, pentru că sunt într-o școală privată, să fie discriminați în modul acesta. Eu i-am dus într-o școală privată, v-am spus cu toată sinceritatea, pentru a le proteja sănătatea, pentru că acolo
vă spuneam, sunt alte norme de igienă, da? Nu mă aștept de la statul român la lucruri formidabile, adică mă aștept să greșească. Și asta, sigur, e o greșeală care, uite, poate cu ajutorul nostru la Europa FM poate fi reparată. Dar explică-mi de ce comunitatea de acolo, școala, nu face chestiunea asta, adică până la urmă, până când să vină ministrul Câmpeanu sau ministrul Rafila, ține de noi să ne organizăm. Este foarte adevărat. Vă pot spune că la școala fetiței celei mari s-au făcut teste în perioada în care nu se făceau, da, în sistemul public. Practic, au făcut teste în perioada aceea de vârf de pandemie, când până la urmă au închis școala pentru că rezultatele erau pozitive peste măsură de multe. Și vă spun că atunci s-au organizat foarte bine, au făcut testele în școli, sub supravegherea profesorilor și a personalului sanitar. O școală cu foarte mulți elevi, cu sute de elevi. Deci, vă rog să mă credeți, scuza aceasta că nu se poate organiza, că profesorii nu pot face teste în școli. Eu nu accept, am văzut că se poate. Da? Deci, acestea sunt scuze. În partea cealaltă, la Gemeni, da, ne cer niște teste, deci facem niște teste plătite de noi, dar cumva o dată pe săptămână sau o dată la 15 zile. Acolo e cumva așa. Deci totuși vă obligă, da? Ne facem acasă, nu e problemă de logistică. E pur și simplu, o simt mai mult ca pe o activitate pe care o facem, ca să nu spună părinții, cum sunt eu, că nu se face nimic. Dar nu se face, cum fac și cum a propus ministrul educației, de două ori pe săptămână, luna și joia, cum se face, cum a spus și dumneavoastră, da, în vest, de peste 2 ani de zile. Uite, eu așteptam, vă rog să mă credeți, până la vaccin, pentru că voi fi probabil prima care își vaccinează copiii în țara asta, cum am pus și eu pe prima, am înscris prima pe listă. Așa. Da, până atunci speram, dar măcar oare și care siguranță, înțelegeți, în școală pentru acești copii. Uitați că nu în toate școlile, Adina, e la fel. Să știi că îmi scriu colegi aici care spun că în alte școli private se face, dar probabil că se organizează comunitatea. În orice caz, ne-ai dat un subiect de investigat, adică ce tratament aplică statul în relație cu școlile private și invers, școlile private în relație cu cei care merg acolo. Foarte interesant ce ne-ai spus. Îți doresc sănătate și să ai grijă de copii și felicitări pentru atitudine. Vedeți, asta împinge lucrurile mai departe. Mulțumesc, Adina. Ciprian, salutare! Ai venit la România în direct. Salut, Cătălin! Astăzi încerc să fiu cât se poate de scurt. Nu cred în aceste teste făcute acasă, specific, făcute acasă. Gândește că trăim în țara în care mai bine de jumătate, probabil, din cei care intră într-un magazin, intră cu teste sau, mă rog, cu cod QR al prietenilor sau cunoscuților. Mm-hmm. Românul este genul de om care, dacă se face, de ce să face test? Dacă nu se face test, de ce nu se face test? Cam asta este... De ce? Tu ai copii România. La școală, bănuiesc, da? Adică... Da, am doi copii, unul în clasa întâia și unul mai mare în clasa... Și oamenii cu care te însoțești, adică cu care viața te-a dus în același loc să rezolvați probleme, nu ai încredere în ei? Adică ceilalți părinți ți-au lăsat impresia că... În cei din școala copilului, în clasa întâi, da, am încredere, pentru că nu știu de ce am tendința de a crede că cei mici sunt mult mai responsabili și vin și îl trag pe părinte de mână să facem testul. Prima dată, a doua oară, a treia oară. Ulterior, nu știu dacă acel părinte nu va spune, las că l-avem pe cel de alaltăieri, spre exemplu. În clasa celor mari, nu știu ce să zic, nu mă pot pronunța. Discuțiile pe grupurile părinților sunt, cum a spus și cineva mai devreme, de ce nu facem la școală, da, de ce să ne testăm, da, de ce să nu ne testăm, o altă parte. Cam asta este ideea. Da, îmi dau seama, scrie cineva pe Facebook că, domnule, deja există informații pe grupurile de părinți că poți să te dai cu, mai lasă-l pe Ciprian, poți să te dai cu un spray, știi? Ca să iasă bine testul. Ai văzut așa ceva, Ciprian? Ai auzit de treaba asta? Nu, n-am văzut și nici nu am auzit așa ceva. Este prima oară când aud. Da. Dar nu mă miră nimic. Am văzut diverse clipuri cu betișoare muiate în într-o băutură energizantă, n-am să-i spun numele, sau în zeamă de lămâie, etc. Deci,
Cătălin, suntem în România. Românul își fură singur căciula. Ah, ce expresie bună, da. Mulțumesc tare mult, Ciprian. Zice Andreea pe Facebook: eu nu testez copiii atâta timp cât copilul meu cu acest test nu poate merge la un film sau o pizza cu colegii. Plus că dacă toți copiii sunt testați, consider că nu ar trebui să stea 6-7 ore cu masca pe față. Uite, un punct de vedere. Dacă toată lumea e negativă în ziua respectivă, mai porți mască? Aici vine cealaltă de întrebare: cât de eficiente sunt testele respective? Și da, probabil că porți ca să te ferești de toate contactele respective. Și după cum vedeți, nu există nicio obligație ca lucrul ăsta să se petreacă într-adevăr. Da, ăștia suntem la testarea națională. Maria, salutare, bine ai venit la România în direct. Bine v-am găsit. Da, ascultăm. Problema mea este în felul următor. Aceste teste sunt doar o mică parte din marea mascaradă. E mai ales că nu sunt obligatorii. Da, deci cum? Da, corect. Și atunci eu, ca mamă, de ce să-mi testez copilul? Când văd atâtea neclarități în comunicare, atâtea contraziceri în comunicare. Nu ești curioasă dacă e sănătos? Poftim? Nu ești curioasă dacă e sănătos? Asta cu sănătosul e așa, o manipulare. Da, e sănătos. Foarte sănătos. Nu... În 2 ani de zile chiar așteptăm să facem COVID. Dar, și ia că nu-l mai facem. Am înțeles. Dar analize de astea faci din când în când? Alea nu. De sânge? Nu faci nici analize de sânge? Nu. Copiii mei sunt sănătoși, noi suntem sănătoși și cum a spus și un antevorbitor... Statul român, toate statele lumii pun la dispoziție de-astea testări de sânge gratuite. Da, și am văzut și toate protestele din toate statele lumii, cele care au o rată de vaccinare foarte mare. Nu discut despre proteste, aici discut despre o relație normală, adică la doctor te duci, dar când te duci la doctor? Când am mare nevoie. Adică de multe în ultimul ori... moment. Da. Dar să zicem, uite, că oamenii mai îmbătrânesc. Bănuiesc că suntem cam de o seamă așa. Adică mai trecem de 40 de ani. Ne mai ducem, adică eu mă mai duc, mai fac o analiză. Ai acceptat la un moment dat să ți se facă niște analize? Uite, oamenii de peste 50 de ani au o recomandare medicală să facă o colonoscopie. Adică crezi că e necesar? Nu, n-aș accepta. De ce? Nu aș accepta, pentru că am avut tot felul de experiențe cu medici și nu aș accepta. Adică medicii sunt ceva rău? Nu toți, nu. Dar care? Adică... Cam... Unii dintre ei, da, unii dintre ei, pentru că și fiica mea vrea să urmeze medicina și i-am spus așa nu, așa da, că... și știm cu toții la ce mă refer. Nu. Unii dintre eu ei, nu știu la ce... în afară de faptul că sunt așa cum sunt și știm toți, te duci la medic doar dacă ai cu ce... unii sunt au și greșesc foarte mult. Da, păi, greșeala bănuiesc că e omenească. Da, știu. Iar dacă eu sunt sănătoasă, copiii îmi sunt sănătoși, de ce să mă duc să mă plimb la spital? Dar știi că bolile apar, adică sunt ceva firesc în viața oamenilor și uneori poți primi semne mai din timp că ceva e în regulă. Da, noi gândim pozitiv. Și ce nu acuzăm toate manipulările de la media. Ce înseamnă asta? Eu... Adică gândim pozitiv, știm că suntem sănătoși, da. Mergem pe premiza că suntem sănătoși da. Și atunci faptul că ascultăm o știre, două cu mâinile băgate în urechi, așa da. Atunci nu avem de ce să am mergem înțeles. La spital, în niciun caz. Dar n-a zis nimeni să mergi la spital, dar la policlinică, la... Da, de ce să mă duc acolo? Nu știu, deci, și această testare, ca să revenim, da? Această testare e așa un fel de... Da. Hai să mai dăm banii pe ceva. Am înțeles. Nu, că acum în cazul tău n-ai dat bani, dar atitudinea asta vreau să o înțeleg nu mai eu. Bine. Nu eu, statul. Da, statul. Acum atitudinea asta, eu de asta puneam atâtea întrebări, că e un caz despre care recunosc că nu... N-am mai trecut. Te mai întreb ceva, n-am mai auzit. Uite, de exemplu, doamnele au o recomandare, am văzut eu pe la mulți medici cu care am vorbit, să-și facă mamografii la un moment dat în viață, pe măsură ce îmbătrânesc, că vezi niște lucruri mai din timp. Ai fi de acord să faci așa ceva? Asta n-ar fi ceva imposibil, dar nu sunt total de acord.
Deși cred că știu că pui că sunt altfel, da, recunosc că sunt altfel și nu mă încadrez nici în discriminare, nici în, sau nu țin cont de tot ce se spune. Și mai ales că aceste teste și dezbină, în afară de dezbinarea care există deja, pentru că, într-adevăr, o dezbinare e utilă unui stat, despre asta este vorba. Da. Da, o să spui că sunt adepta teoriei conspirației. Cum e care... utilă o dezbinare unui stat? Este o dezbinare în momentul în care noi toți suntem dezbinați. Așa. Părinții între ei sunt dezbinați. Așa. Pentru că ei spun, ăla nu se testează. Eu o să fac așa, o să spun așa și deja, pe ce anume? Pe ce ne certăm aici? Noi ca părinți. Dar eu nu mă cert, uite. Vezi, nu, eu, pune... nu, nu, eu făceam o emisiune liniștită în care puneam întrebări. Noi ca noi între părinți, vreau să spun, noi ca noi între părinți. Noi, de ce ne certăm? Eu nu vreau să mă tesesc. Dar... E alegerea fiecăruia. Despre coronavirus crezi că există, nu? Nu. Nu. Ok, bun. Atunci chiar... Și pot să dovedesc atâtea, cum să spun, teorii, să... da? Nu, și numai contrazicerile pe care cei din comunicarea guvernului le fac. Contrazicerile sunt de acord. Îți mulțumesc tare mult. Da. Nu am o concluzie foarte clară, dar e un exercițiu foarte bun din când în când să vedeți că lumea este diferită, că nu toți gândim la fel, că avem un milion de întrebări și un milion de gânduri în față și există atitudini care vin din timp, de foarte multă vreme, care astăzi ridică această problemă. Eu cred că testarea, verificarea medicală a sănătății fiecăruia dintre noi trebuie făcută. Eu nu cred că vrei să ajungi la medic atunci când te doare, ci că nu vrei în general să ajungi la medic. Că dacă nu te duci să-ți faci analizele din când în când, nu înseamnă că toate lucrurile în tine vor funcționa bine. Ele funcționează o perioadă de vreme. Dar pe măsură ce îmbătrânim, chiar am vrea să vedem, mă gândesc eu, când avem astăzi atâta știință la dispoziție, să nu vrei să vezi ce-i cu tine, e chiar o problemă, așa cum îmi judec eu viața. Sabin, salutare, bine ai venit la România în direct. Mă bucur să vă aud, vă sunt din județul Mureș, sunt inspectorul școlar general al județului Mureș. Mulțumesc că ne-ați sunat. Da, am ascultat cu mare atenție în timp ce veneam de la unități de învățământ din județ pentru a vedea modul în care s-a gestionat astăzi, în prima zi, aplicarea acestor teste non-invazive. Da, am ascultat până acum din intervențiile avute părerea părinților și este o părere pe care o regăsesc și în rândul părinților din județul Mureș. Bineînțeles că majoritatea se întreabă de ce nu se testează elevii la școală. Eu, la nivelul, împreună cu colegii mei, împreună cu instituția prefectului și cu Direcția de Sănătate Publică, am... pus în aplicare ordinul comun, care prevede foarte clar că Consiliul de Administrație decide dacă testarea se face acasă de părinți sau la școală, iar în situația în care se dorește la școală, să știți că în județul Mureș, și sunt convins că și colegii de mei din alte județe, au unități de învățământ care școlarizează nivel post-liceal pe asistent de farmacie sau asistent medical generalist. Am venit în sprijinul unităților de învățământ care doresc testarea la școală cu elevi practicanți din anul 2, anul 3, care ar putea ajuta. Mai mult decât atât. Stați un pic, domnul inspector. Cum? Bănuiesc că, așa cum a fost peste tot, majoritatea școlilor au decis că părinții fac asta. Părinții eu vreau să vă întreb care e temerea profesorului sau ce cred profesorii, colegii dumneavoastră, că ar merge prost dacă s-ar face la școală? Bineînțeles că, așa cum scrie ordinul comun, dacă ați citit cu atenție, testarea trebuie să se facă la începutul orei. Da? Ideea este că, bun, în ciclu primar, să zicem că doamnele învățătoare pot să-și adapteze orarul de lucru astfel încât să poată recupereze timpul pierdut acolo unde se impune acest lucru. Problema este la gimnaziu. Motiv pentru care am avut o videoconferință cu directorii și am propus ca într-o zi de luni sau joi, de la ora 8 la ora 9, primul oră de curs, toată lumea să aibă dirigenție.
astfel încât la ora de dirigenție să se poată testa elevii. Bineînțeles că discutăm de clase cu elevi sau cu efective de elevi care diferă între 20 până la 28-30 de elevi. Este imposibil, practic, unui profesor, într-o oră, să poată să-și testeze propria clasă. Iar cu toate că Ministerul Educației, cu Ministerul Sănătății a pus la îndemâna tuturor aceste teste, inclusiv modul de preluare a probelor, să știți că temerea dascălilor vine din faptul că noi suntem pregătiți pentru altceva. Nu suntem pregătiți pentru partea de medicină. Ok, cu asta pot să fiu de acord, sigur, dar numai într-o anumită măsură, că și acasă ne facem teste și nu suntem niciunii pregătiți pentru medicină. Înțeleg și temerea de îmbolnăvire, înțeleg. Dar închipuiți-vă că acasă eu, dacă îmi fac testul, sunt răspunzător de testul pe care mi-l fac. Dar ați văzut reacțiile părinților. Dacă un profesor, un dascăl, face testul, Doamne ferește. Bine, aici nu este pericolul în accidentării, ca la testele invazive, da. PCR sau, da. Doar că și colegii mei, profesorii din sistem, se confruntă cu diferite tipologii de părinți, care unii acceptă mai ușor, alții au o mai mare reticență. Eu cred că astăzi, sau în această perioadă, este doar această temere pe care am avut-o la începutul pandemiei, dar cred că ne vom obișnui cu aceste teste și cred în responsabilitatea fiecăruia. Da, am auzit telespectatori care au spus că nu s-au cerut probe sau că unitățile de învățământ, da. Eu, noi, în județul Mureș, chiar săptămâna trecută, vineri, am postat o procedură internă de lucru în care, la un moment dat, există trei anexe, iar una dintre anexe la procedură este o declarație pe propria răspundere a părintelui că și-a testat elevul acasă. Acum a văzut și doamna de dinainte, a cărei părere noi o respectăm vis-a-vis de modul în care acceptă sau nu să-și verifice copilul, eu cred că foarte mult depinde și de conștiința fiecăruia dintre părinți. Da, vă mulțumesc tare mult, domnul Sabin Pășcan, este inspectorul școlar al județului Mureș. Ne-a sunat dumnealui să ne explice cum se vede și din partea cealaltă și e important să știm unii de alții. S-ar putea ca această soluție la care am ajuns prin refuzul statului și al profesorilor de a face, s-ar putea totuși să fie soluția cea mai bună. Dar ea, sigur că este pusă la încercare. Eu însă cred că majoritatea oamenilor din țara asta își vor testa cu atenție copiii și vor trimite rezultatele corecte. Ce zici, Sebastian? Bună ziua, domnul Cătălin. La mulți ani tuturor sărbătoriților. Sunt din Brașov și am două fete, una în clasa pregătitoare, una în clasa întâi. Problema e în felul următor. Fata cea mică din clasa pregătitoare nu poate să scuipe pe românește, să scuipe în testul acela de salivă. Uh-huh. Așa. Și nu știu cât de elocvent este acest test. Dacă el nici măcar 50% din... nu este cum trebuie să fie. Adică nu ți arată cât ești pozitiv, nu ești pozitiv. E într-un fel. Da. Părerea mea este că până în clasa a patra copiii n-ar trebui testați. Okay. Atâta timp cât la cele două fete, amândouă învățătoarele, nu sunt vaccinate. Ar trebui și pentru profesori să fie aceleași teste făcute. Cel puțin. Ce interesant, da. Corect. Este o foarte bună observație. Deci, și două soluții propuse de tine. Copiii mici să nu fie testați și, mă rog, să fie testați și profesorii la intrarea în școală, da. Ok. Deci, ideea e în felul următor. La cea mică a vorbit cu învățătoarea și învățătoarea i-a spus în felul următor. Încercați să-i picurați două picături de apă în gură ca să producă salivă, să poată să expectoreze în acel recipient. Ca să poți să iei o probă, să poți să o pui în test. Da. Poate că ar trebui să încercați la un moment dat cu ajutorul să găsiți pe cineva, un cadru medical, o asistentă, un doctor care să vă ajute măcar din când în când să puteți face testul pentru copilul mic. Mă gândesc la un sfat. Asta ar fi ideea mea. Că poate copilul meu e într-un fel, e mai special, nu știu. În fine. Dar ideea e în felul următor. Și profesorii ar trebui testați, și profesorii ar trebui să fie vaccinați,
cum și eu sunt bugetar și eu m-am obligat, într-un fel sau altul, să mă vaccinez. La mine unde lucrez eu, lucrez la unitate militară, nu pot să vă spun unde, în Predeal și atât, suntem vaccinați aproape 90%. Prin constrângeri, prin ce suntem așa, ne-am vaccinat. Da. Probabil așa va trebui făcut și la profesori. Mie teamă... La unii le e frică, unii sunt bolnavi, dar... Sigur că da. Îi înțeleg pe oameni. Îți mulțumesc tare mult. Mi-e teamă că viața ne va împinge, știi? Adică, la un moment dat, nu să poți să refuzi testări, nu o să poți să refuzi vaccin, că vine viața peste tine. Teodora, salutare! Tu o să închei România în direct de astăzi. Teodora? Da, da. Salutare! Bună ziua! Te ascultăm. Salutare! Eu sunt părinte de băiețel în grupa mare, la grădiniță, și am avut, noi am avut COVID. Eu nu sunt sigură de eficiența testelor de salivă. Sigur. Noi suntem amândoi părinții, suntem vaccinați. Chiar acum o lună de zile, când era vârful cel mai mare în România, eram destul de stresată de situația de grădiniță. Merge copilul la grădiniță, ok, suntem toți vaccinați, părinți, bunici, dar copilul nu și nu-l pot vaccina, are 5 ani. Încă nu se putea. Și, bineînțeles, are de fiecare dată când copilul îi curgea nasul sau orice, îi făceam un test acasă. Ca să fim noi liniștiți că este în regulă copilul. Din salivă îi făceam. Mm-hmm. Deci fiecare dată ieșea negativ. De data asta i-am făcut iarăși din salivă test dimineața. Cum știam cum se face, fără să mănânce, fără să se spele pe dinți, primul lucru. Și am zis, ok, nu o duc la grădiniță că are muci, trebuie să ieși negativ, dar zic, totuși, înainte să-l duc pe mine și să-l duc la bunici, așa? Să-i fac un test din nas, ca să fiu eu liniștită. Un test din ala... Testul din nas a ieșit pozitiv, așa pozitiv, am făcut multe. Testul antigenul. Uh-huh, uh-huh. Și ăla ți-a ieșit pozitiv. Da? Da. Am mai făcut încă unul, am zis, bă, poate nu e ok, iarăși pozitiv. Ne-am testat și noi, am zis, de unde... Era chiar după câteva zile de mers la grădiniță, 3 zile, înainte nu a avut contact cu nimeni. Noi eram negativi, părinții în continuare. Accept. Și, bineînțeles, am făcut testul la laborator ca să se... Și ce a zis PCR-ul? Am anunțat la DSP. Aha, ok. Este pozitiv. Mulțumesc tare mult, Teodora, trebuie să închei aici, dar accept îndoiala ta. Dar ăsta e, vedeți, pentru că sunt atât de multe voci, acesta este un compromis pe care l-am putut face sau pe care societatea l-a putut face. Și a zis, domnule, test invaziv nu, test PCR e prea scump, cum facem, domnule, cu copiii ăștia dacă vrem să facem testare? Păi luăm teste salivare, nu sunt cele mai eficiente. E, asta e ce avem la dispoziție, vedeți că nu toată lumea le acceptă nici măcar pe astea. Dar ce să faci, la un moment dat societatea va trebui să-și găsească resorturile dacă vrea să treacă mai departe împreună. Că individual, sigur, o să scape cei mai mulți, dar nu toți. Despre asta e vorba în povestea asta, cu primul test pe care l-am trecut împreună. Binișor, aș îndrăzni să spun. România în direct se încheie aici, eu sunt Cătălin Striblea, spor la treabă. Participă la România în direct, de luni până joi, de la ora 13:15, la Europa FM.